sunteți la emisiunea noastră cu noi. Bun. Bun, acum o să vorbim despre urâtele teme. Ieșiți și voi, mă, ce stați atunci? Lasă școala! Lasă școala! Uitați-vă, și Raul se chinuie la niște probleme cu la pătrat, cu mililitri, De geometrie, ceva e probleme. Lasă școala! Pleacă! Fii distractiv, bea bere și bată-te! Se vede. Bată-te! Davi, nu-ți arăta curul. Odată, Davi a văzut un șarpe și era să se pișe pe el. Și ales să lovește un pic de ziua lui și îmi spune că lasă, da o lovitură mică, lasă. Să despre ce vorbește. Bun, pentru emisiunea asta s-a încheiat, nu? Lasă școala! Asta e emisiunea asta, lasă școala! Salut! La revedere! Pa! Lasă De școala! la mine un pa! Mă văd? Hai că-și fac eu. Mă văd? Da.